4 ani prețul la apă s-a dublat. La sfârșitul anului 2024 spunea că va scădea prețul, totuși el a crescut anul trecut. Spuneți-mi de ce a avut loc aceste creșteri atât de mari în condițiile în care noi analizăm străzile și obligațiile pe care APA-ul va trebui să le îndeplinească prin contractul de concesiune. Am văzut că o bună parte din străzile respective nu au fost făcute și l-a făcut primăria capitalei sau primările de sector. Doamnă, s-a întâmplat în felul următor. Până în 2008, îndrăznesc să spun, nu din cauza că aș fost eu foarte deștept și din cauza au început ei să... Dar eu am început din 2008 să-i presionez pe ei. Din 2008 ei au început să se apropie de obligațiile pe care le aveau în investiții. Până atunci le făcuseră, nu le făcuseră și așa mai departe. Terminarea stației, în principal, de la Glina, de stație de epurare, zice, domnule, creștem apa că trebuie plătită mentenanța. Bun, noi plătim mentenanța, bă băieți, dar problema mea este că nu pot să țin prețul ăsta la populație. Au făcut băieții un studiu, un calcul, nu ei, noi. Direcția de specialitate. Și am constatat că în 2016 dă înapoi. Aici. Între timp ne-a aprobat Uniunea Europeană pe exercițiul financiar 2007-2015. Mă rog, nu-i 2015, 2014. Ăsta a fost exercițiul financiar, dar a fost M plus 1, M plus 2. Cum știți? Și ne-au aprobat 362 de milioane. Domnule, parcă a nebunit toată lumea de euro pentru faza a doua, pentru incineratorul de Nămol, pentru ca să terminăm într-adevăr cu ce avem. Domnule, parcă am declanșat dracii din sac, domnule. În momentul de față am un an și jumătate de când stau din contestație în contestație. Am trecut de două ori de curtea de apel. Acum aștept a treia oară. Da. Și ce relevanțare asta pentru preț? Înseamnă că prețul nu va scădea pentru că se va... Nu! Și vreau să spun că în condițiile astea trebuie să renegociez cu cel care asigură operarea, că așa scrie în contractul de acum 14 ani, 15 ani, iată că au trecut, cu APA Nova. În privința rețelelor făcute din bugetul sectoarelor și bugetul primăriei capitalei, bun, acum în ăștia 362, eu am uitat să vă spun, intră și cele 6 mari colectoare care intră în casetă, nu? Am curățat caseta, nu pe banii bucureștenilor, pe banii lui APA Nova. Asta s-a dus către 37 de milioane de euro. E adevărat, am făcut-o cu oameni specializați. Ca să... E curăț... Doamna, am filmul. Am filmul, pe dovezi că altfel povești... Și, doamne, am scos frigidere, am scos bucăți de mașini, nu vă mai spun, da, alea sunt nimica. Și, sigur, demontat camionul, uitat acolo, pe vremea lui Ceaușescu, când a zis să-l dați drumul la casetă. Deci, dumneavoastră spuneți că în 2016 prețul apă va scădea, pentru că vă spun din proprie experiență, plătesc apa fiecare lună, cerc apă curentă. Da. Plătesc curentul și da. Știu, doamnă, că și eu sunt, și eu sunt plătitor și am văzut și eu. În schimb, să zic că m-am liniștit puțin, pentru că am renegociat redevența. Spre surprinderea mea, redevența lui APA Nova. Pentru concesiunea temporară. 15 ani e concesiunea. Am constatat spre surprinderea mea că se plăteau 5.000 de dolari. Am negociat din asta, am ajuns la 500.000 de euro și din 500.000 de euro plătesc la aproape 20.000 de oameni. Îmi spuneți, bă, ce 20.000 de oameni la 2 milioane. Din banii ăștia am reușit să pot să le plătesc apa social ca să nu